Ceva ca la aia. România sunt gata. Drapelele sunt pregătite. Ilie Roșu este gata pentru maratonul pe continentul american. Greu cu steagurile. Ladies and gentlemen, the boss. Mai greu cu steagurile. Also want to say thank you to Ryder Truck Rental, the Bowling Georgia Marathon Truck sponsor, proud to be providing truck rental and leasing solutions to Atlanta for 75 years. Acum trebuie să-l așteptăm pe Adi. Bryant Parnell, along with Ryder. Maratonul de la Atlanta s-a încheiat. A fost o cursă foarte grea, o cursă cu urcări, coborâri. Am reușit să duc mesajul până la capăt, la kilometrul 42. România, Uniunea Europeană, Statele Unite ale Americii, Organizația Națiunilor Unite împreună. Și mesajul meu de pace și de prietenie a ajuns în inimile spectatorilor. Astăzi este ziua mea de naștere, am împlinit 51 de ani. A fost cel mai frumos cadou pe care mi l-am putut face de ziua mea de naștere. Tot astăzi am alergat al 15-lea maraton cu drapelul României în mai puțin de un an de zile. Tot astăzi am alergat al 10-lea maraton cu drapelul Uniunii Europene. Tot astăzi drapelul Statelor Unite ale Americii a alergat al 2-lea maraton alături de drapelul României. Și o premieră, pentru prima dată, drapelul Organizației Națiunilor Unite a alergat un maraton. Astăzi am alergat din dragoste pentru România, din respect pentru Statele Unite ale Americii, din respect pentru Uniunea Europeană și din respect pentru Organizația Națiunilor Unite. Proiectul Granițele nu sunt limite a ajuns la etapa a 4-a, etapa continentul Americii de Nord. Am parcurs 4 maratoane pe 4 continente până în prezent, maratonul pe continentul european, maratonul pe continentul Asia la Dubai, maratonul pe continentul Africa la Marrakech și acum a venit rândul Americii, maratonul pe continentul Americii de Nord. Va urma peste 2 săptămâni maratonul din America de Sud, de la Santiago de Chile. Luna viitoare vom încerca să alergăm maratonul pe continentul Australia. Această cursă o dedic tuturor participanților la maratonul de la Atlanta și tuturor spectatorilor care m-au susținut astăzi de pe margine. Hai România!